Da. Stai ușor că după aia nu se vede bine și... Știu, dar se închide ăla. Pe la cât e ceas? Păi 5 ceva. Da, be, dacă am pus piciorul în prag, cât e? 5, 3 minute. Avem. Așa, să vadă și... Unde e? Aici în stânga, parcă, nu? Da, Ok. Rovescintele astea, știu ce e tare. Păi, oricum, eu că fac upload din Italia, primii care îl văd sunt italieni. Ah, Înțelegi? Trebuie să țin. Ce zice? Și ia uite și pe ăsta. da. Traversăm, traversăm, nu? Vezi că nu întâlneam, nu se prinde. Da, nu, nu, frumos. Și pe aici când am pus și eu. Ce? Și de aici până când am pus și eu. Da, numai pe aici am fi gândit.